Bună ziua toată lumea! Astăzi ne jucăm Weird Secrets cu o cineva pe nume Maia Regina Elisabeta. Deci uite, băi, nu mai fugia! Nu, sub. Stai. Salut! Hai să dăm play. Create lobby, choose. Bun, hai. Play. Wow. Wow. Ok. Start. Bun. O să fie ceva comic, nu? Vai. After one. Our home sanity update. Bun. Vai, ce animația asta? De când nu mai am filmat, chiar că ea... Mamă! Avem acolo pe mama. Știi, zic, la știrile Pro TV. Înmulțit. Ce? Nu înțeleg. Tu cu noi înmulțit. Ok. Știi română. Tu noi știi română. Am uitat de asta. Opa. Opa. Să mergi la comuneț. Te cautrăiești. Repair in ok, hai. Noodles cook. Noodles, opa. Noodles. Ok. Hai că... două. Aia să mâncăm. Bun. Bun. Refier de generator. Bun, asta avem un plan game. Iar... Unde ești? Nu! Așa. Mă rog, sunt That will go to check. Data. Turn
Ok. Nu mai trebuie. Nu mai are sens. Ok, ba are sens. Nu tot jos ar fi internet. Ok, turn no road, hai să vedem, e ok cu Nu mai am stamina. Ok, trebuie să... Așa mă văd durat. Bun. Here the news. Mamă, nu ca în ăla. Go to bedroom upstairs. Vai. Go to upstairs. CCTV. De ce mă împingi? Ui, pune-te să dormi, nu da. Va. Oh, ok. Atât a fost episodul de azi. Adios!